Îi amintim pe cei personalitățile Bacăului cinstite în mod deosebit de Fundația Culturală Georgeta și Mircea Cancicov. Până acum au avut portret în cărbune aprins. Ce înseamnă portret în cărbune aprins? Înseamnă că luăm o personalitate cu toți oamenii de cultură din jurul Fundației și punem reflectorul pe ea și vedem ce a făcut într-o viață întreagă. Lucruri foarte importante, interesante, au fost găzduite în viața bacoană pe spații largi. Dintre aceste personalități, la ora de față, care au fost sărbătorite de noi, se numără dintre scriitori Ovidiu Genaru, Doru Calmuschi, Sergiu Adam, Dumnezeu să-l odihnească, Vlad Sorian, Octavian Voicu, Marin Cosmescu de la Sabar, de asemenea Dumnezeu să-l odihnească, pictorul Ilie Boca, actorul Geo Popa, doctorul Culaia Petroie, profesor Paul Țară Lungă, Ioan Mitrea, Sever Bodron, jurist Nicolae Plugariu, manageri, directori, patroni Ioan Petru Viziteu, Dumnezeu să-l odihnească în pace, Mircea Nicolae Rusu, Mihai Deju, Ștefan Țiguleac, Petru Plăcintă, Mihai Dragomin, Răducan Ioan.